Salut, sunt Otto de la Miere TV, iar astăzi s-a terminat a 10-a săptămână din programul meu de slăbit Otto slăbește sezonul 4. Urșii mei, bine ați venit la singura transformare live din toată lumea, singura recompoziție corporală în timp real, în care vă arăt toate mesele din fiecare săptămână, în care vedeți absolut tot ce am mâncat, iar la sfârșitul fiecarei săptămâni ne cântărim să înregistrăm progresul, să vedem dacă am reușit să slăbesc sau m-am îngrășat, să vedem cât am reușit să slăbesc și să ajungem la 50 de kilograme slăbite, pentru că acesta este scopul meu. Nu numai că vreau să slăbesc 50 de kilograme pe cântar, dar în același timp vreau să pun și foarte multă masă musculară, deci va trebui să slăbim mai mult, practic, de 50 de kilograme dacă vom construi în același timp masă musculară. Dacă voi pune, de exemplu, 10 kilograme de mușchi, iar eu vreau să ajung la 50 de kilograme slăbite pe cântar, asta înseamnă că va trebui să slăbim, de fapt, vreo 60 de kilograme. Este foarte greu, am nevoie de susținerea voastră, vreau să mă motivați, vreau să mă ajutați cu un like, cu un comentariu și bineînțeles să vă abonați la acest canal dacă n-ați făcut-o încă, pentru că veți vedea singura transformare documentată în care consum foarte multe produse apicole. Este singura dietă apicolă din toată lumea, iar singurele suplimente sunt cele apicole. Nu consum absolut niciun fel de suplimente în afară de suplimentele mele apicole, pentru că, după cum știți, eu am și o afacere de familie cu miere. Așa că dacă vrei să vezi ceva extraordinar, total gratis, total gratuit, în care vei avea o grămadă de informații, o grămadă de ponturi, nu uita să apeși pe butonul de subscribe, pe butonul de like și să lași un comentariu, pentru că pe mine mă ajută foarte mult, mă motivează foarte mult lucrul acesta să continui, să înregistrez progresul, să-l documentez pentru voi. Dar haideți să nu mai lungim vorba, haideți să vă luați doza de motivație și de inspirație din mesele mele, haideți să intre toate mesele de săptămâna aceasta, din săptămâna 10, să vedeți tot ce am mâncat, pentru că au fost o grămadă de mâncăruri care nu sunt recomandate la dietă. A fost și ziua mea săptămâna aceasta, așa că am trișat foarte mult, am băut și alcool destul de mult săptămâna aceasta, însă rezultatul a fost extraordinar. Credeți-mă, nici nu mă așteptam la un astfel de rezultat. Eu tocmai ce m-am cântărit acum, o să vedeți și voi cântarul oficial la sfârșitul clipului, după ce veți vedea toate mesele și tot ce am făcut săptămâna aceasta, și apoi ne vom reîntâlni aici să tragem ultimele concluzii ale acestei săptămâni. Bună dimineața! Viața și la mulți ani tuturor femeilor, suntem în 8 martie, frații mei. Începem săptămâna cu o linguriță de miere de rapiță generoasă, cu cafea naturală Jacobs, exact așa cum v-am obișnuit. Am început săptămâna 10, haideți să vedem ce vom face și săptămâna asta. O să fie o săptămână lungă, o să fie și ziua mea, vineri, cu 12 martie. S-ar putea să mai trișăm săptămâna asta, vom vedea exact ce vom face. Hai să bem cafeluța asta cu miere, să mâncăm o linguriță de păstură, pentru că este foarte bună și foarte sănătoasă păstura. Dacă nu știți pentru ce este bună, dați un search pe Google, pentru că are o grămadă de beneficii. Și apoi vedem ce mâncăm. Mergem la următoarea masă. Ia uitați, urșii mei, am pregătit și coletele, le-am pus aici la poartă. Trebuie să vină băiatul de la Fan Curier să le ia. 1, 2, 3, 4, 5. Vor ajunge la dumneavoastră acasă mâine sau poimine cel târziu. Să le consumați cu plăcere și multă sănătate vă doresc. Haideți să mergem să facem ceva de mâncare acum. Urșii mei, trebuie să plecăm la sală mai devreme, așa că o să-mi iau un baton proteic și o banană să le mănânc în mașină. Aici mi-am făcut sucul de cătină cu miere și cu apă minerală. Haideți să mergem, că trebuie să ajungem un pic mai devreme astăzi în oraș și nu mai am timp să mănânc, așa că o să-mi iau lucrurile astea două să le mănânc pe drum. Este foarte important să mâncăm ceva înainte de antrenament, pentru că așa vom avea mai multă energie și vom trage mai tare la sală. Plus de asta, și sucul ăsta de cătină ne ajută foarte, foarte mult. Am venit de la sală, este ora 3 și ceva, haideți să mâncăm niște spanac. Cum e că mi-a arăt spanac, ia uitați, cu foarte multă carne din asta. Spanacul are foarte puține calorii, 400 de grame de spanac are 100 de calorii. Ok, cam așa arată porția mea, mi-am pus aici suficient spanac, suficientă carne, ia uitați, o grămadă de carne, avem și ou prin spanacul ăsta. O să mănânc fără pâine, pentru că nu am poftă să mănânc cu pâine. Și apoi ne băgăm să facem cardio o oră jumătate, să facem 10.000 de pași. S-a făcut ora 7 și avem aici a treia masă pe ziua de astăzi. Avem niște fasole verde, deci așa, cu carne de porc. Are foarte puține calorii asta, are 30 de calorii, fasolea verde. 30 de calorii pe 100 de grame, asta înseamnă că dacă avem o porție de 400 de grame, avem decât 120 de calorii. Vă dați seama ce puțin. O să mănânc fără pâine, avem foarte multă carne, avem proteine suficiente și aici lângă avem niște murături, avem vreo 3 castraveciuri din ăștia murați în salamură, foarte buni.
Haideți să trecem să mâncăm pentru că mi-este foame. Am terminat de mâncat, a fost foarte bună, deci n-ai cum să dai greș cu fasole verde pentru că are foarte puține calorii. Legumele în general au foarte puține calorii și fructele, bineînțeles. Haideți să ne luăm un desert. Aici avem kiwi, aici avem mere, portocale. Ia uitați, hai să luăm o portocală ca desert pentru că ai mei au luat niște portocale foarte, foarte bune. Am mâncat și ieruna și mi-a plăcut foarte mult. Așa că o să luăm o portocală. Puteam să mai iau niște prăjitură din asta cu brânză dulce și stafide, dar nu am nevoie acum pentru că asta are foarte multă proteină și nu am nevoie de proteină acum. Puteam să-mi iau și o budincă din asta, la fel, are foarte multe proteine, însă nu mai am nevoie de proteine. Am mâncat foarte multă carne, fasolea aceea verde, așa că o să-mi iau o portocală, o sticlă de apă, o sticlă de apă plată și mergem sus la laptop. Foarte, foarte bună portocala asta, fraților. Nu uitați, dacă vreți să slăbiți, încercați să mâncați fructele întregi. Sunt mult mai bune fructele întregi pentru cei care vor să slăbească pentru că au foarte multe fibre. Dacă veți bea decât fresh de fructe, nu este bun pentru că, practic, este decât sucul fructului și toată pulpa și toate fibrele, tot ce mai bun din fruct se pierd. Așadar, încercați să renunțați la fresh-uri și să mâncați fructele întregi pentru că sunt mult mai bune, dacă vreți să slăbiți. S-a făcut ora 9:30 seara, avem aici a patra masă pe ziua de astăzi cu proteină. Avem un iaurt proteic și o budincă proteică. Împreună au 280 de calorii și 40 de grame de proteină. Super tare! Bună dimineața! Am pregătit aici micul dejun. Avem 4 bucăți de prăjitură cu brânză dulce și stafide. Avem o cafea pe care o să îndulcesc cu o linguriță de miere de rapiță, o linguriță generoasă, pentru că îmi place dulce. Și o să mănânc o linguriță de păstură, pâinea albinelor. Este foarte bună și ea, este bună pentru foarte multe lucruri și este suplimentul meu apicol preferat pentru că mă ajută să îmi dezvolt masa musculară. Am făcut sucul de cătină cu miere, l-am făcut cu apă minerală, este un energizant extraordinar, este foarte, foarte bun, îți dă foarte multă energie și are foarte multă vitamina C, este extraordinar pentru imunitate, de asemenea ne ajută să fim tineri, este un elixir al tinereții și ne mărește nivelul de testosteron. Ne ajută să punem masă musculară și să avem niște antrenamente mai lungi și mai puternice. Haideți să plecăm la sală. Ia uitați, avem aici o comandă pe care o voi livra personal la domiciliul clientului. Avem un borcan de salcâm din ăsta super, super bun, 100% natural, premium. Este foarte bună mierea asta de salcâm. Și aici mai avem încă 3 siropuri, 2 de cătină și unul de afine. Ia uitați siropul de cătină. După cum vedeți, mierea s-a lăsat la fund, se agită și se omogenizează înainte de consum. Este foarte, foarte bun, super calitate, calitate premium. Ia uitați ce frumos a făcut acum. Este doar pulpă de cătină și miere. Și să vi-l arăt și pe cel de afine. Ia uitați ce fain arată. Nu este ca acela transparent din magazin, să se vadă prin el, să fie așa transparent, să fie cu zahăr. Acestea sunt siropuri nefierte, sunt nepasteurizate, sunt făcute la rece cu pulpă de fruct și miere. Atât au în compoziția lor. Comanda aceasta este pentru un domn doctor din Râmnicu Vâlcea, pentru că știe că avem produse foarte bune și am mai luat de la noi. Puteți cumpăra cu încredere, fraților, de pe site-ul meu www.miere.tv.ro și vă trimitem în toată țara prin fan curier sau dacă sunteți din Râmnicu Vâlcea, vă duc eu personal acasă comanda. Ora 4, am venit de la sală și o să-mi pregătesc ceva foarte, foarte șmecher. Ia uitați ce carne avem aici, de porc, fără grăsime absolut deloc, mușchiuleț. Avem și 2 ouă, avem un ardei din ăsta capia, avem niște spanac, niște roșii sherry, am luat din piață salată verde, ceapă verde, ridichi, o să facem și o salată. Haideți să pregătim și o să vă arăt imediat. Și desertul o să fie căpșuni din acestea. Vai, uitați cum arată mușchiul ăsta. Senzațional, extraordinar de bine. O să tăiem totul cu bulețe și o să le tragem la tigaie fără ulei.
Ia uitați câte legume avem aici, o să le punem imediat. Aici Mike mi-ar face salată, roșii cherry, salată verde, ceapă verde, ridichii. Haideți să vă arăt aici cum se prezintă carnea. Wow! Mamă, ce bine miroase carnea asta afumată. Și e super, super slabă. Și bum, s-a umplut tigaia. Pur și mai asta e secretul ca să slăbim. Trebuie să punem cât mai multe legume pe lângă cărniță, pentru că așa vom slăbi. Astea au foarte puține calorii, legumele sunt foarte, foarte sănătoase și vom avea impresia că mâncăm foarte mult. Vom mânca foarte mult, de fapt, dar vom acumula foarte puține calorii. Punem și spanacul și le mai tragem un pic și apoi le punem în niște lipii. Mai întâi o să punem ouăle. Am pus și ouăle și acum amestecăm foarte bine și apoi o să le punem în lipii. Super tare, super ușor, foarte gustos, pentru că gustul vine de la carnea asta afumată, este foarte, foarte gustoasă. Și masa este servită, după cum vedeți, mi-a ajuns compoziția să pun în două lipii, pentru că sunt lipii foarte mici acestea, au 120-130 de calorii. Am pus frumos compoziția pe care am tras-o la tigaie în lipii. Aici lângă avem salata verde, cu ridichii, cu ceapă verde, cu roșii cherry. Iar desertul o să fie foarte mare și el, avem 400 sau 500 de grame de căpșuni. Am luat căpșuni din piață. Vedeți ce volum mare de mâncare avem aici, dar caloriile sunt foarte puține, avem și proteine, avem absolut tot ce ne trebuie. După aia o să ne băgăm să facem cardio o oră jumate și vom arde toate caloriile astea. Nu uitați să mâncați cât mai multe fructe și legume. Chiar dacă mâncați un cârnat mai gras sau o carne mai grasă, încercați să puneți foarte multe legume pe lângă pentru a avea volum și carnea aceea, dacă este mai grasă, să fie în cantitate cât mai mică. Carnea mea nu este deloc grasă, dar în weekend am mâncat ceva de genul ăsta, numai că în loc de cărniță din asta mi-am pus cârnat și cârnatul este mai gras. Și bineînțeles, la desert să aveți fructe, mereu fructe, pentru că sunt mult mai slabe în calorii decât prostiile din comerț, dulciurile și așa mai departe, care sunt pline de zahăr și grăsimi. Prima shawarma este gata, trecem la a doua, ia uitați ce bine arată. Și vreau să vă mai zic că am aici, cred că, peste 1 kg de legume și fructe. Numai astea, numai căpșunile au 400-500 de grame. Dar nu vă faceți griji, pentru că au foarte puține calorii. Au în jur de 30 de calorii toate legumele, majoritatea legumelor. Așa că dacă mâncați un kilogram, am eu aici, luați decât 300 de calorii, ceea ce este foarte, foarte puțin. Asta este șmecheria, să slăbești. Nu este nimic wow, nimic spectaculos. Trebuie să mănânci sănătos, trebuie să mănânci multe legume, multe fructe. Știu că este greu. Și eu m-am obișnuit foarte greu cu gustul acestor mâncăruri, pentru că eram obișnuit să mănânc tot felul de prostii din comerț, tot felul de dulciuri, shawarme, pizza, care sunt foarte grase, dar care au un gust foarte bun. O să dureze ceva până vă schimbați așa gustul, o să dureze probabil o lună, două, dar după aia o să fie din ce în ce mai ușor să mâncați lucrurile acestea și o să fiți din ce în ce mai sănătoși și din ce în ce mai supli, mai slabi și o să fie foarte bine, o să vedeți, o să vă obișnuiți cu noul stil de viață. Asta mai rămas, fraților, nu mai pot să-ți mănânc, am mâncat aproape tot, tascul mai în salată, chiar nu mai pot, a fost foarte multă mâncare aici, eram foarte flămând și cu toate astea n-am reușit să mănânc tot, dar am mâncat cât să mă umplu, să fie bine, să fiu full. Mai stau un pic acum și pe aia mă bag să fac cei 10.000 de pași. S-a făcut ora 7:30 și avem aici o felie foarte mare de dovleac, a făcut maică mea iarăși dovleac astăzi, este foarte bun pentru slăbit. Ne umple stomacul, este foarte voluminos. Pentru cât de puține calorii are, are decât 30 de calorii pe 100 de grame, dar nu are proteină, așa că o să mănânc și o budincă proteică. Avem aici o budincă proteică cu 20 de grame de proteine de la Lidl și asta ne va asigura necesarul de proteine pentru masa numărul 3. Încercați să aveți o servire de proteine de minim 20 de grame de proteină odată la 4-5 ore, pentru o dezvoltare a masei musculare optimă și, bineînțeles, să faceți antrenamente cu greutăți, da? Să mergeți la sală. S-a făcut ora 10 și avem aici spanac, avem o grămadă de spanac cu cărniță de porc, din asta foarte bună, afumată, de care îmi place mie, iar aici avem niște castraveți murați. Poftă bună, vă doresc tuturor! Am terminat spanacul, a fost foarte bun, aici mi-am făcut un ceai de mușețel cu o linguriță de miere de salcâm, iar aici mi-am luat desertul o portocală. Asta este desertul din seara aceasta. Bună dimineața! Ia uitați, fraților, ce vreme este afară. Ninge foarte, foarte tare. E nasol, dar asta este. Haideți să ne facem cafeaua. Am pregătit cafeaua aici. Trebuie să o mai îndulcesc cu o linguriță de miere de rapiță. O linguriță generoasă de miere.
să mâncăm o linguriță de păstură, pentru că este foarte bună pentru stomac și ne ajută cu masa musculară. Păstură are 30% proteină. Este un supliment apicol pe care îl folosesc, pe care îmi place să-l mănânc pentru că îmi ține și de foame, are multă proteină și mă ajută cu masa musculară. S-a făcut ora 11, urșii mei, într-o oră trebuie să plec la sală și o să mănânc prăjitură din asta proteică, cu brânză dulce, cu brânză cotici, cu stafide și cu un dulcitor și cu ouă, bineînțeles. După cum vedeți, mai avem decât un singur rând pe care o să-l mănânc acum și apoi o să mergem la sală. Nu mi-este așa foame, aș putea să nu mănânc, dar după cum știți, este bine să avem cel puțin 3-4 serviri de proteină, 3-4 mese în care să avem proteină. Și prăjitura asta intră foarte ușor pentru că nu mi-este foame, dar este foarte bună. Am să mănânc ultima bucată. Da, deci trebuie să mâncăm cât mai multe mese. Am ajuns să mănânc 4 mese pe zi, minim 4 mese, cu toată mănânc și 5 și este fantastic. Asta mă ajută foarte mult să pun mușchi. Și mi-am plecat la sală, dar înainte avem aici două comenzi de dus la doi clienți de-ai mei din Râmnicu Vâlcea. Dacă sunteți din Râmnicu Vâlcea, vă aduc eu personal comenzile acasă sau la serviciu. Ia uitați, avem o sticlă de cătină premium cu miere, făcută de părinții mei proaspăt în fiecare săptămână. Iar aici avem două borcane de 1 kg de miere. Ia să vedem ce miere e asta. Avem o miere polifloră, foarte, foarte bună și ea. Și aici mai avem o miere de albăstrele premium, foarte bună și mierea aceasta. Dacă nu sunteți din Râmnicu Vâlcea, puteți face o comandă pe site-ul meu www.mieretv.ro, iar eu vă expediez comenzile în cel mai scurt timp, în maxim 2 zile următoare vor fi la dumneavoastră acasă prin fan curier, iar plata se face ramburs. Iar dacă sunteți între cele pe la mănăstirea Cozia, sunt părinții mei, în fiecare weekend acolo vă așteaptă cu cele mai proaspete și mai bune produse apicole din România. V-am pupat, o zi bună! S-a făcut ora 4, am venit de la sală, am făcut picioare astăzi, frații mei, și am făcut și niște cardio pe bandă înclinat la 15 grade, 25 de minute. Am mai făcut și scări, o să mai merg încă o oră prin curte, e cam urât afară, e cam fric și na, asta e, o să mă îmbrac bine. Aici avem o ciorbă, am făcut mai cum o ciorbă proaspătă, astăzi am făcut-o, tot așa cu carnea fumată, ia uitați cum arată carnea asta. Foarte multe legume, abia aștept să o mănânc, iar aici lângă avem un pahar de vin, mi-a dat un prieten de-al meu 3 sticle de vin astăzi, foarte, foarte bun vinul ăsta, noroc tuturor. Foarte bun vinul ăsta. O să fie deja peste 2 zile. Mai am încă 2 sticle și o să le beau atunci. Am terminat ciorba, a fost foarte, foarte bună, extraordinar de bună, foarte mult îmi place ciorba asta cu carne afumată. Am avut decât o bucată de carne, din păcate. Mai mergea o bucată, însă să știți că m-am umplut foarte, foarte tare. M-am balonat așa și nu cred că o să mai fac mișcare astăzi, nu o să mai fac pașii. Văd că pe telefon am 4000 de pași. Am mai făcut la sală cardio o jumătate de oră, cum vă spuneam. Am făcut 25 de minute pe bandă înclinată și 5 minute scări. Așa că o lăsăm pe altă dată cu pașii, o lăsăm pe mâine, mai ales că m-am apucat să beau și vin. Nu prea mai intră acum mișcarea, afară este urât, ninge, e frig, foarte nasol, așa că am încheiat pe ziua de astăzi cu antrenamentele. Da, și vă ziceam, până să înceapă să-i sune telefonul lui maică-mea, că mai am încă 2 sticle de vin din ăsta de la prietenul meu, este extraordinar de bun vinul ăsta, haideți să vedeți ce culoare are. Ia uitați! Doamne, deci e fantastic! Mai am 2 sticle, o să le țin pentru vineri, că este ziua mea, o să beau cu părinții mei, nu o să fac cine știe ce, decât cu familia, așa. Și sper să reușesc să mai slăbesc și săptămâna aceasta, să vedem dacă o să mai slăbesc sau nu. Urșii mei, s-a făcut ora 8, iar acum o oră am mâncat 3 mici cu 2 cârnați pe grătar, cu 3 felii de pâine, cu niște muștar și am băut 1 litru de vin. Au venit niște prieteni pe la taică-meu. Am uitat să filmez masa respectivă, dar am vrut să o trec aici în agenda pentru a fi consemnată. Mă duc să mă pun puțin în pat pentru că sunt cam amețit. Urșii mei, s-a făcut ora 9:30 seara, am dormit aproximativ o oră. Am aici un ceai, mi-am făcut un ceai pentru că mi-este cam sete. N-am mai băut de foarte mult timp și m-am cam amețit, am dormit un pic. Acum sunt mai bine, mi-a mai revenit. Aici avem un măr,
aveam o gustare așa pentru că am mâncat foarte multe proteine și efectiv nu mai întrebi acum. Iar aici avem două portocale foarte dulci, ele și foarte zemoase. Probabil că o să mai mănânc pe la ora 10-11, nu știu, înainte să dorm, 12 probabil, că o să dorm mai târziu în seara asta pentru că am dormit acum seara. Dar probabil că o să mănânc ceva ușor, bogat în proteină, un iaurt proteic, o budincă, ceva. O să vă arăt dacă mai mănânc ceva. Doamne, cât de bun și de zemos e mărul ăsta, nu vă vine să credeți, e foarte, foarte dulce. Nu uitați să mâncați fructe, fraților. Abia aștept să mă bag acum să mănânc și portocalele pentru că știu că sunt foarte dulci. Am mâncat și ieri și sunt foarte zemoase, iar după ce bei cam mult alcool și te deshidratezi pentru că alcoolul te deshidratează, fructele acestea zemoase sunt extraordinare. S-a făcut ora 12 noaptea și avem aici o budincă proteică din asta cu ciocolată, 20 grame de proteină de la Lidl și un măr. Mi-a plăcut foarte mult mărul pe care l-am mâncat mai devreme și mi-a mai luat un măr. Ăsta este opțional pentru că am mâncat multe fructe astăzi, dar budinca proteică este un musai pentru că avem nevoie de proteine. Nu am mai mâncat de la ora 7 nicio proteină și avem nevoie pentru creșterea masei musculare. Bună dimineața! Începem ziua cu o cafeluță îndulcită cu o linguriță de miere de rapiță și avem aici suplimentul meu preferat pentru masă musculară, păstură, pâinea albinelor. Aceasta este super, super bună pentru stomac, pentru ficat, ne oferă o protecție. De asemenea, este foarte puternică. Este de 3 ori mai puternică decât polenul și ne ajută foarte mult masa musculară. Uitați, mi-am pus aici, avem cam o linguriță, o să o mănânc, o să beau cafeluța și apoi o să ne luăm micul dejun. Vai de capul meu ce-a gătit maică-mea aici, ia uitați urșii mei, cârnați, vai de capul, cât de bine arată. Și aici a făcut fasole, ia să vedem cum arată fasolea asta. Bine, nu o să mănânc acum că este prea dimineață. Făcut acum proaspătă, trebuie să se mai întărească când se mai răcește. Cu ce? Cu carne, cu cârnați. Da, e cu carne din asta afumată și cu cârnați. Arată foarte, foarte bine. Dar vom mânca mai târziu. Acum trebuie să găsesc ceva de mâncare pentru micul dejun. Ia uitați, urșii mei, mi-a zis maică-mea că a făcut de vreo două zile mucenici și eu n-am mâncat. Nici măcar nu i-am gustat. Ia uitați ce avem aici. Hai să ne punem și noi o porție. Sunt dulci, sunt făcuți cu zahăr, nu sunt chiar de dietă, mai ales că, după cum vedeți, au foarte multă, foarte multă nucă. Și nuca are 650 de calorii pe 100 de grame. Da, nuca are foarte multe calorii pentru că are foarte multe grăsimi. Într-adevăr, sunt grăsimi bune, dar foarte multe grăsimi și foarte multe calorii. Plus de asta și mucenici au tot la fel vreo 300-400 de calorii, au foarte multe calorii. V-am zis, cred că mai este și zahăr, pentru că sunt dulci. Deci așa ceva nu v-aș recomanda niciodată pentru dietă, pentru că sunt foarte, foarte multe calorii aici. Dar eu o să mănânc pentru că mi-este poftă. Nu am mâncat nici anul trecut mucenici, cred, nu mai mi-aduc aminte. Așa că o să încercăm porția asta, să vedem cum este. Și cârnații au mai puține calorii decât mucenicii, decât porția aceasta, pentru că, v-am zis, nuca are 650 de calorii pe 100 de grame. Este enorm. Cârnații au undeva la 400 de calorii pe 100 de grame. Da, sunt foarte buni mucenici ăștia, sunt fresh așa, sunt dulci, cu siguranță au și zahăr, dar au foarte, foarte multe calorii. Așa că nu aș recomanda această mâncare la dietă. În săptămâna asta am călcat strâng cam de multe ori să vedem dacă o să mai slăbesc. Chiar sunt curios ce o să spună cântarul la sfârșitul săptămânii. Acum suntem pregătiți de sală, urșii mei, pentru că mi-am făcut sucul de cătină cu siropul acesta de pulpă de cătină cu miere. Este foarte, foarte bun pentru că ne mărește nivelul de testosteron și ne dă foarte multă energie. Astfel vom avea antrenamente mai lungi și mai puternice. Haideți să mergem! Hey.
your passenger. You lead the way. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Este ora 4, am venit de la sală, mi-am pus aici acnie de fasole, ia uitați ce bine arată, cu cârnați, cu ciolan afumat. Avem mai multe opțiuni cu care cu ce putem să mâncăm. Avem castraveți murați la Saramură, avem varză murată, tot așa de la butoi, și avem și ceapă roșie. O să gust așa cu fiecare și aici am luat pâine de la brutărie. Este o pâine extraordinar de moale, ia uitați cât de moale este. Haideți să ne băgăm să mâncăm pentru că mi-este foame. Urșii mei, a fost extraordinar de bună fasolea asta. Îmi place foarte, foarte mult fasolea bătută, fasolea iahnie, așa. Am mâncat și cu castraveți din ăștia murați, am mâncat și ceapă cu sare, așa, ceapă roșie. Vreau să vă arăt aici câtă pâine am mâncat. Uitați din franzela asta cât a mai rămas. Este o franzela mică de 300 de grame. Nu știu dacă am mâncat un sfert, să zicem că am mâncat un sfert din ea. Din varza asta murată n-am mai tăiat pentru că a fost suficient castravetele cu ceapa. Mi-a plăcut foarte mult cu ceapă roșie. Foarte, foarte bună mâncarea asta. Mă duc acum să stau un pic în pat. Afară este foarte, foarte frig. Ia uitați ce frig este afară, bate vântul. Ia uitați steagul cum flutură. Nu vreau să mai fac pași astăzi. Am făcut la sală, am stat mai mult la sală astăzi, am stat vreo 2 ore și ceva. Am făcut 30 de minute de bandă, înclinat, la 15 grade. Am transpirat foarte mult, am depus foarte mult efort și o să stau în casă pentru că nu am chef să răcesc, să mă doară capul. Am probleme cu sinusurile pentru că știți că eu am sinuzită și imediat mă trage frigul la cap. Începe să mă doară capul, dantura și toate nebunile astea și nu am chef. Și am mai luat aici de la brutărie un melc, haideți să vi-l arăt. Un melc cu spanac, mi-a zis domnul acela că este. Ia uitați ce bine arată, este extraordinar de moale. Ia uitați, foarte, foarte moale, da? Proaspăt, l-am luat un pic cald, haideți să-l tăiem, să vedem cum este. Să vedem ce conține acest melc. Acum, sincer, nu mai mi-este foame. Ia să tăi așa pe jumătate. Nu mai mi-este foame, dar sunt pofticios și vreau să văd cum arată, să gust un pic din el, așa. Să vedem. Ia. Ce conține melcul ăsta? Spanac. Zicea că și brânză, dar sunt două frimituri de brânză pe aici, prin el. Hai să-l gustăm un pic. Nebunicel. De mai mult coc, așa. Umplutură slăbuță. E destul de mare și am costat și puțin, 4 lei, tot mi-am costat. Eventual să mănânc cu ceva pe lângă el, cu, nu știu, să mai îmi pun niște brânză, niște telemea, niște mușchi, că e cam sec, așa, e cam gol, adică. Ne începe umplutura mai multă. Aoleu, sunt rupt cât am mâncat. Săptămâna asta, nu știu dacă o să mai slăbesc. Nu-mi calculez calorile, dar mi se pare mie așa că am mâncat foarte mult. Acum sunt super, super full. Mi s-a umflat burta, am băut un pahar de Cola Zero. Mergem sus acum să ne odihnim un pic, să facem un duș, o baie și să stăm un pic în pat. S-a făcut ora 6:30 și am aici 3 portocale, nu mai am nevoie de proteină momentan, încă nu s-a digerat mâncarea. Am mâncat destul de mult, mâncăruri bogate în calorii, iar acum este momentul pentru ceva mai ușor, pentru fructe, adică portocalele au până în 50 de calorii pe 100 de grame, așa că sunt ideale și în general fructele sunt ideale pentru dietele de slăbit, pentru că majoritatea fructelor au sub 50 de calorii și ne permit să mâncăm mai multe. Așadar, dacă ați consumat ceva mai bogat în calorii, nu încercați să stați de mâncați, să mai mâncați nimic, puteți să mâncați niște fructe, ceva mai ușor, ceva care are fibre, pentru că vă ajută și cu digestia și, bineînțeles, fructele sunt foarte bogate în apă, în lichide. S-a făcut ora 10, mi s-a făcut foame, avem aici spanac, mâncărică de spanac, o să mănânc fără pâine, pentru că am mâncat destul de multă pâine astăzi. Avem foarte multă carne, ia uite destul de multă carne avem aici, și o să mâncăm cu niște murături, cu niște castraveți din ăștia în Saramură. Ia uitați, de la mătușica mea, foarte bune. Poftă bună, vă doresc tuturor. Bună dimineața, la mulți ani mie, la mulți ani tuturor, să fiți sănătoși toți frații mei. Vă urez tuturor toate cele bune de ziua mea.
Doamne ajută, începem ziua cu o cafeluță pe care am îndulcit-o cu linguriță de miere de rapiță și apoi vom merge jos să vedem ce a pregătit maică-mea, că a zis că face niște plăcinte. Iar o să călcăm strâmb și astăzi, asta este, vom vedea ce vom face până duminică, dacă vom mai slăbi sau ne vom îngreșa. Dar nu contează atât de mult, important e să fim bine, să fim sănătoși și să fim fericiți. Ia uitați aici câte din astea avem de plăcinte și prăjitură cu brânză dulce. Hai să tăiem și noi un pic să mâncăm acum la micul dejun. Ok, mi-am luat și două bucăți, una cu măr și o bucată cu dovleac. Sunt foarte bune amândouă, o să le mănânc acum, o să-mi termin și cafeaua. Iar aici mai avem un baton proteic, pentru că aceste plăcinte nu au proteină deloc și avem nevoie de o porție de proteină acum de dimineață. S-a făcut ora 12, m-am pregătit de sală, mi-am făcut aici sucul meu de cătină cu miere. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. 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 Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it. De calorii urșii mei într-o oră. Eu cred că e un pic tras de păr, pentru că dacă era o fată de 50 de kg, tot 400 de calorii arăta. Iar eu la 110 kg, cu siguranță am ars mai multe calorii. Dar nu e nicio problemă. Gândiți-vă că la greutatea mea ar fi trebuit să ard dublu. Banda asta nu știu dacă are senzor de greutate, dar e ok. Mi-am atins obiectivul pe ziua de azi. Am făcut o oră de cardio la înclinație 15. Go crazy, berserker.
berserker. Este ora 3:30, am venit de la sală, am luat iar merg din ăsta super, super proaspăt de la frutărie. Vedeți, nu prea are așa umplutură. O să-i pun niște cărniță, să-l facem cu proteină așa mai multă. Avem aici mușuleți din ăsta file. Și o să-i mai băgăm niște cașcaval din ăsta de orez. Da, altceva acum, mult mai bun. Când e umplut așa cu cașcaval și cu mușchi, este mult mai bun. Așa, să bem și un pahar de vin. Foarte bună brânza asta, fermentată de orezul. Ia uitați. Este o brânză răsată la maturat, o brânză de oaie, o brânză foarte bună. Am prins-o foarte ieftin pentru că am luat oaia mea direct de la fabrică de la Horezu. Este 38 de lei kilogramul și este foarte, foarte bună, dar și sărată. Am terminat aperitivul și a venit ciorba. Dă-mi o lingură. Ia uitați, ciorbă de afumătură. Foarte bună ciorba asta. N-am mai găsit draga vie să mai punem în ea, dar avem dovlecel, avem o grămadă de legume aici. Este foarte bună. Hai să trecem să mâncăm. Asta o să o mănânc fără pâine. S-a făcut ora 5:30 după masă. Am aici o gustare din două fructe, un măr și o portocală. Voi mânca fructe acum pentru că nu am nevoie de proteină. Am mâncat foarte multă proteină când am venit de la sală, așa că o să mănânc o gustare formată din fructe. Fructele au nutrienți, au fibre și sunt foarte bogate în apă, în lichide, așa că acestea nu îngrașă. Nu uitați să mâncați foarte multe fructe și legume dacă vreți să slăbiți și să puteți mânca un volum foarte mare de mâncare și să vă simțiți mereu full. S-a făcut ora 8, avem aici fasole, este o mâncare care mie îmi place foarte mult. Avem niște cărniță extra făcută pe grătar, niște mușchiuleți de porc așa afumat. Avem foarte multă carne aici, avem și câțiva cărnați, avem de toate. O să mănânc cu ceapă roșie, cu sare, cu niște murături, castraveți din ăștia murați, iar aici avem două felii de pâine integrală. Poftă bună, vă doresc tuturor! A fost foarte bună, am terminat acum și sticla de vin, ultimul pahar, noroc, sănătate tuturor! S-a făcut ora 11 și mi-am luat aici 6 bucăți de prăjitură din asta proteică, cu brânză dulce și stafide. Nu are deloc zahăr, asta nu are foarte multe calorii și are foarte multe proteine. E făcută cu un dulcitor, asta o să fie ultima masă pe care o să o vedeți. Mâine o să editez toate clipurile astea pe care le-am avut cu mesele. Și duminică ne întâlnim cu cântarul să vedem câte kilograme avem. Haideți să vedem, urșii mei, momentul adevărului, cântarul oficial. S-a terminat și a 10-a săptămână de slăbit. Să vedem rezultatul. Am slăbit ceva? 108,9. Wow, super bine! Am scăzut 500 de grame. Am avut 109,4, parcă spunea trecută. E foarte bine. 500 de grame în condițiile în care am mâncat, am băut și vin, a fost ziua mea. Ia să vedem. 108. 108,9. Ok, o să trecem 500 de grame. E suficient. Foarte bine chiar. Haideți să mergem sus, să scriem pe foaia mea și să facem sfârșitul și introducerea, pentru că vreau să vedeți clipul ăsta chiar astăzi. Ok, am scris aici pe foaia mea 108,9 kg în săptămâna 10-a. Este un rezultat foarte bun. Sunt 500 de grame față de săptămâna trecută. Sunt 12 kg de când am început această perioadă de slăbit, a patra perioadă de slăbit. Până la 96 de kg mai am de slăbit încă 13 kg. Dacă vreți să vedeți toate perioadele de slăbit și toate săptămânile, puteți să intrați în playlistul Otto Slăbește. Acolo veți vedea toate perioadele de slăbit frumos pe fiecare săptămână în parte. Veți vedea tot ce am mâncat și tot parcursul meu, toată evoluția mea de când am apucat de vlog de acum 2 ani. Nu vine să cred, urșii mei, nu vine să cred. 500 de grame este mai mult decât speram. Sincer, credeam că o să mă îngraș. La câte prostii am mâncat, la câte produse de patiserie am mâncat săptămâna aceasta, efectiv nu vine să cred că am slăbit atât de mult. De fapt, nu vine să cred că am slăbit. Totuși, am o bănuială de ce a scăzut cântarul cu 500 de grame. Pentru că am consumat foarte mult alcool, am băut peste 3 litri de vin săptămâna aceasta, spre sfârșitul săptămânii în principiu. Cred eu că m-am deshidratat pentru că alcoolul deshidratează foarte tare și cred că această scădere de greutate pe cântar se datorează faptului că m-am deshidratat din cauza alcoolului. Este a 10-a săptămână consecutivă când scad pe cântar, nu vine să cred, nici o perioadă de slăbit, nici în sezonul 1, nici în sezonul 2, nici în sezonul 3 din Otto Slăbește nu am reușit să scad
10 săptămâni consecutiv pe cântar. Este un rezultat extraordinar de bun, nu vine să cred, sincer vă zic, dar cu toate astea trebuie să fim realiști și să acceptăm faptul că săptămâna viitoare este posibil să nu mai scădem. Săptămâna viitoare este posibil să punem ceva pe cântar, să urce puțin cântarul, dar nu este nicio problemă, pentru că eu simt că am pus foarte, foarte multă masă musculară, mă simt mult, mult mai bine față de perioadele celelalte de slăbit, simt că am mâncat tot ce am vrut eu, am mâncat absolut tot ce am vrut. Am mâncat foarte multe mâncăruri care nu sunt de dietă, dar am avut grijă să am porții destul de mici. Cum vă ziceam și în timpul săptămânii, dacă mâncați ceva mai gras, dacă mâncați ceva care nu este de dietă, încercați să aveți o porție cât mai mică și pe lângă să puneți foarte multe fructe și legume. De exemplu, dacă vă faceți un sandwich, da, puneți două felii de pâine, puneți acolo niște pastramă, niște mușchi, ceva, o feliuță, două de cașcaval. Ei, încercați să tăiați și 3, 4, 5 roșii pe lângă, încercați să tăiați și niște castravete, să tăiați niște gogoșari, niște ardei, să puneți niște spanac, să puneți multe legume. Decât să mănânci 10 sandwich-uri și o roșie, mai bine mănânci un sandwich și 10 roșii pe lângă, da? Este foarte important aspectul acesta. Când mănânci ceva bogat în calorii, încearcă să ai o porție cât mai mică și să pui foarte multe lucruri pe lângă acel produs bogat caloric, să pui foarte multe lucruri care sunt slabe în calorii, adică fructe și legume. Pentru că ele conțin foarte multă apă, conțin foarte multe fibre, care fibrele ne ajută să fim sătui și ne ajută foarte mult tranzitul intestinal, au foarte puține calorii și sunt ideale pentru slăbit și pentru a avea o viață sănătoasă. Pentru că de acolo ne luăm toți nutrienții de care avem nevoie, de vitamine, de minerale, de fibre și așa mai departe. Acest canal nu este neapărat despre a slăbi, cât și de a avea o viață sănătoasă, așa că pe lângă faptul că slăbim, bonus, vom avea și o viață sănătoasă, pentru că vom consuma foarte multe fructe, foarte multe legume și încerc să încurajez lumea să consume lucrurile acestea. Și bineînțeles să consume miere și să vă arăt că mierea nu îngrașă, așa cum cred de toată lumea. Mierea are mai puține calorii decât zahărul. Mierea este laxativă, mierea are o grămadă de vitamine și de minerale și ne ajută foarte mult corpurile. Mierea ne dă energie, ne ajută să ținem pofta de dulce sub control. Dacă vom mânca o linguriță, două de miere, vom mânca două, trei fructe pe zi, nu vom mai simți nevoia să mâncăm ciocolată, să mâncăm cornuri cu ciocolată, să mâncăm prăjituri și tot felul de prostii. Așa că nu mai ascultați de toți prostăvanii de pe internet, nu mai ascultați, nu vă mai uitați la toate dietele astea miraculoase, dietele ketogenice, dietele în care se mănânce o masă pe zi, în care se excluzi o gamă întreagă de produse. Puteți să mâncați și produse de panificație, puteți să mâncați absolut ce vreți voi. Ați văzut foarte bine că aici pe canal eu mănânc absolut tot ce îmi place mie. Și bineînțeles nu o să vedeți o dietă clasică în care se mănâncă broccoli cu piept de pui și cu orez. Eu nu am mâncat niciodată lucrurile acestea și uitați cât de mult slăbesc și uitați cât de bine sunt, cât de energic sunt, cât de fericit sunt, câtă masă musculară am reușit să pun pe mine și mă simt extraordinar. Efectiv mi-am schimbat total corpul, mi-am schimbat total stilul de viață și mă simt foarte, foarte sănătos, foarte energic, mă simt foarte bine. În sfârșit am început să am și o formă decentă și vreau să vă încurajez și să vă motivez pe toți să mâncați absolut din toate lucrurile posibile, să nu excludeți anumite lucruri din alimentația voastră. Puteți să mâncați, de exemplu, și ciocolată. Dacă tu nu poți să reziști fără ciocolată, gândește-te în felul următor. Fii moderat, încearcă să mănânci un rând de ciocolată în fiecare zi. Gândiți-vă că o ciocolată de 100 de grame are 500 de calorii, da? Și are 5 rânduri de ciocolată, adică un rând are 100 de calorii. Încercați să mâncați un rând de ciocolată de luni până vineri, în fiecare zi, sau încercați să mâncați o ciocolată duminică, de exemplu, dacă nu vă puteți abține să mâncați un rând de ciocolată pe zi. Eu nu pot să mă abțin, de aceea prefer să nu mănânc, dar asta nu înseamnă că nu se poate slăbi și cu ciocolată sau cu orice alt lucru. Încercați doar să fiți ponderați, să mâncați în moderație, da? Nu veți muri dacă veți mânca un rând de ciocolată pe zi, dacă veți mânca ciocolată în valoare de 100 de calorii pe zi, nu veți muri. Veți slăbi în continuare. Contează foarte mult ceea ce mănânci pe lângă ciocolata aia, da? Și eu mănânc miere în valoare de 100 de calorii pe zi, poate chiar 200 de calorii, și cu toate astea slăbesc. Încercați să faceți sport, iarăși este foarte important sport. Încercați să puneți masă musculară, pentru că masa musculară vă mărește rata metabolică. Încercați să faceți cardio. Nu trebuie să alergați, nu trebuie să sprintați, nu trebuie să faceți lucruri extraordinare. Puteți să faceți o plimbare de o jumătate de oră cu bicicleta în fiecare zi sau o oră.
puteți să mergeți, cum fac și eu, o oră jumătate pe zi. La greutatea mea este suficient și să merg. Ați văzut, dacă merg, este foarte, foarte bine. Dacă mergeți pe un plan înclinat, veți arde de două ori mai multe calorii. Dacă mergeți pe un plan înclinat de 15 grade, veți arde de două ori mai multe calorii. Dacă nu puteți să faceți lucrul acesta sau nu aveți posibilitatea să mergeți pe un plan înclinat, puteți să mergeți pur și simplu, normal, să vă plimbați prin curte, să vă plimbați prin oraș, să vă plimbați prin mall. Nu este nicio problemă, important este să facem mișcare, să nu mai fim atât de leneși și să stăm atât de mult pe canapea sau pe scaun. Sper că v-a plăcut acest clip, dacă da, nu uitați să lăsați un like și un comentariu, pentru că pe mine mă ajută foarte mult cu algoritmul YouTube-ului. Dacă nu v-a plăcut, puteți să lăsați un dislike, la fel de mult mă ajută, nu este nicio problemă, nu se supără absolut nimeni. Interacțiunile acestea la clipurile mele mă ajută pe mine foarte mult, pentru că dacă voi avea mai multe interacțiuni la clipuri, YouTube-ul îmi va recomanda clipul mai departe la mai multe persoane. Astfel vor vedea mai multe persoane transformarea mea și vor începe să se motiveze și ei să slăbească, să aibă o viață mai sănătoasă, să facă mișcare și practic să aibă un nou stil de viață, mult, mult mai sănătos. Dacă sunteți curioși ce o să mai mănânc săptămâna viitoare și ce o să mai îngătească șeful meu personal, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea primul clipurile mele. Iar dacă vreți să mă susțineți financiar, puteți să faceți o comandă pe site-ul meu www.mieretv.ro, pentru că acolo veți găsi cele mai bune produse apicole din țară la cele mai mici prețuri. Aveți 10 de reduceri și suplimentar încă 10% la orice comandă. Vă mulțumesc de vizionare, până data viitoare, eu sunt Otto, nu uitați să mâncați sănătos, să faceți mișcare și să consumați produse apicole. V-am pupat! Ciao! It's true, baby, let the light shine through.